Echipajul Smurt fusese solicitat la o intervenție în cartierul Faleză Nord. Un om fără adăpost zăcea pe stradă la intersecția dintre străzile Pescarilor și Cașin, iar locuitorii au crezut că este mort. După ce medicii au acordat pacientului primul ajutor, au vrut să-l bage în autospecială pentru a-l transporta la spital. În acel moment, un individ care trecea pe stradă s-a arătat deranjat de prezența lor, apoi brusc a luat o piatră și a lovit mașina Smurt. Pentru că nu reușeau să-l potolească, medicii au chemat în ajutor poliția. Agresorul nu recunoaște însă că i-ar fi atacat. Polițiștii spun că nu este prima oară când tânărul în vârstă de 28 de ani le face probleme, pentru că devine violent, mai ales la băutură, de mai multe ori a fost dus cu forța la palazul unde a stat internat. Din această cauză, ori de câte ori vede o ambulanță, l-apucă furia, întrucât crede că echipajul a venit să-l ducă din nou la palazul. Acum este cercetat penal. Cel în cauză a fost identificat de polițiști și condus la sediul secției 1. Acestea i s-a întocmit dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de distrugere. După ce l-au transportat la spital pe bărbatul căzut în stradă, medicii Smurt au ajuns și ei la secție pentru a da declarații. Cineva trebuie să fie tras la răspundere și să plătească pagubele autospecialei lovite cu piatra.